Bună ziua, încă o zi frumoasă de duminică. Acum a început și primăvara, e atâta bucurie peste tot. Am rămas dator de săptămâna trecută cu o poveste frumoasă despre leul cuviosului Gerasim. O să te invit să urmărești pe canalul meu de YouTube, Sorin Scuratovski. Și continui așa cu povestea de duminica trecută. Da? Noi credem că Dumnezeu în ziua a șasea ne-a creat pe noi oamenii și ne-a pus împărați ai creației, adică stăpâni ai creației. Asta se vede și la biserică atunci când la cununie, da, pe capete ni se așează acele cununi, da, care asta simbolizează că noi suntem împărați aici pe pământ, prin creație și prin harul lui Dumnezeu. De-aia la cununie ni se dă toată împărăția, noi suntem împărați, soțul și soția. Și așa, chiar și pentru cei mai sceptici, o poveste foarte frumoasă, cu multă bucurie, mie mi-a ce bucurie multă, este leul cuviosului Gerasim. Cuviosul Gerasim a trăit în secolul VII în pustia Iordanului, la o mănăstire care este și prezentă și în ziua de astăzi. Noi am fost acolo, am vizitat-o când am fost în Sfintele Locuri. Și iată că într-o zi, pe când Sfântul se nevoia în pustie, a venit către el un leu mare, fioros, cel mai dar, își ținea o lăbuță în sus și o arăta Sfântului. Sfântul, pentru sfințenia vieții lui, animalul atât de fioros totuși l-a simțit că e bun la suflet și a venit către el să-i ceară ajutorul, să-i scoată acel ghimpe din gheară, din labe, să poată să meargă. Altfel, cel mai probabil leul s-ar fi infectat și ar fi murit. El știa lucrul ăsta, leul înțelesese. Și a venit la Sfântul, Sfântul i-a scos acel ghimpe mare, i-a bandajat laba și leul, din recunoștință, iată o fiară cumplită, are recunoștință și a rămas lângă Sfântul ca să-l ajute. Și atunci, pentru că acolo în mănăstire avea un măgar pe care îl trimiteau cu un butoi de apă până la Iordan, să aducă apă și să vină înapoi. Și ca să nu mai stea vreun frate din mănăstire să-l ducă de căpăstru, Sfântul l-a trimis pe leu. Și leul lua pe catâr, îl lua de căpăstru, de așa, îl ducea până la râu, umplea vasul cu apă și venea înapoi cu măgărușul. Iată o slujbă pe care o făcea așa, zi de zi. Și într-o zi, leu, din neatenție, s-a depărtat un pic, a luat și somnul la soare, că acolo fiind temperaturile alea mari, 40, 50, 60 de grade câte sunt în deșertul ăla de acolo din Iordania, de lângă râul Iordan, și a adormit. Niște călători, niște beduini de acolo de prin deșert au trecut, au luat măgarul și au plecat, că dacă era măgarul singur, l-au luat de căpăstru și au plecat cu măgarul. Când a venit leul la mănăstire, spășit așa, speriat, a venit la Sfântul. Și Sfântul l-a certat. A zis, tu ai mâncat acum măgarul. Leul nu recunoștea că leul nu-l mâncase. Tu ai mâncat măgarul, acum tu să faci treaba măgarului. Și au început să-i dea leului să care în spate butoiul ăla de apă. Fiecare se ducea la râu, l-a ducea înapoi la mănăstire. În fiecare zi, deci un animal despre care știm cât de fioresc este. Da. Până într-o zi când, tot prin voia lui Dumnezeu, acei călători beduini s-au întors. Leul i-a mirosit și când a mirosit măgarul, catârul, bineînțeles că a luat foc. Că el căra apa în locul catârului și a luat foc. Și că acei călători au fugit, deci în toate părțile de frica leului, iar leul a luat măgarul de căpăstru și l-a dus la mănăstire împreună cu încă vreo 2-3 cămile care se luase după măgar, că fiind singure și deslegate, ele se iau așa după turmă. Așa, după măgarul turmei, cum se zice. Și când a ajuns la mănăstire leu, așa, și cu catârul și așa, s-a bucurat Sfântul, sigur că dacă leu a fost cinstit. Asta, de fapt, era, da, iată, o cinste la un animal sălbatic. Ceea ce în ziua de astăzi știm cu toții cât de prețioasă este cinstea la oameni, da, și cât de rar se mai întâlnește în ziua de astăzi, da, iată că un leu din recunoștință față de Sfântul. Și povestea se încheie foarte frumos. Sfântul a eliberat leul, pentru că leul se nevoise destul, dar leul, din recunoștință, o dată pe săptămână venea să-l vadă pe Sfântul Cuvios Gerasim. Până când Dumnezeu l-a chemat pe Sfântul la cer și leul, când a venit, a întrebat din ochi, normal, unde e Sfântul, că nu l-a mai văzut. Ei s-au dus și au arătat mormântul, unde îl înmormântaseră, și leul acolo pe mormânt a stat cât a rezistat, a urlat de durere, după care a pus capul jos și s-a dus și el după Sfântul, da? A murit și el după Sfântul, da. Iată cât de frumos este într-adevăr omul sfințit, da? Care este împărat al creației și care, iată, și dintr-un leu sălbatic,
câte lecții frumoase de viață poate să obțină. Îți doresc o zi frumoasă în continuare și o săptămână binecuvântată.